turul de eliminatoriu Bălan Mihai cu Galos. Servește Bălan Mihai. Zero 1. Unu egal. Unu doi. Trei unu Bălan. Trei doi. Doi patru. Trei patru. Neți. Ce zici? Unde le vedem? Pe YouTube, tenis de masă live. Acolo o să fie, și le bag și pe forum. Unde e turneul postat, le pun și pe forum acolo. Da? Da, ca să le Le pui găsiți. pe YouTube. Da, păi da. Ai filmat și cu mine ceva, nu? Da, da. Sigur. Punem, dar... Cred că până la 7, 8, mai târziu un pic, înțelegi? Ăsta e turul 2 eliminatoriu. Ce să fie? Turul 2 eliminatoriu. Care? Nu. Nu. E încălzire, nu început. Pe a jucat cu Bălan, cu Avram. A jucat cu Avram Bălan. Cu turul 2. Nu, mă, nu cu început. Uite aici, întreabă că e turul 2. Nu joacă, nu. Da? Da, da. Pe bune, e turul 2 ăsta. Băi, nu mă căta grupă. Știu, dar că știu ei cum au picat șarpele și au dat drumul mai departe la meciul. Da. Nu mă meciul ăsta. Păi da, deci ăsta cu Bălan a fost un meci cu Avram. Amândoi din grupele alea s-au dus mai departe. Și aici a bătut Bălan și acum e turul 2. Galos da, pe bune, nu vezi că joacă pe bune. Da, da. Primul set câștigat de Bălan Mihai. 1-0 pentru Bălan Mihai. Și ce a zis? Nu început, mă. Ei joacă numai așa, că eu i-am auzit. Eu am auzit de pe margine, au zis, hai să vedem, să ne încălzim. Păi n-ai pe bune, că par meciul pare pe bune. Nu, mă. Dar nu știu, dar organizatorul a zis că nu. Eu l-am întrebat pe Mihai și mi-a dat jocul Galos acum. La modul serios. Galos e meci serios pentru turul 2? Sevi? Așa repede? Aha. Da, da, deci... Fer de finală.
este la BCS? 1-0 Bălan. Termină acolo? Da, sferturi de finală. Cât e scor acum? Deci 2-0 pentru Bălan Mihai. 2-0 pentru Bălan Mihai. Deci 2-0 Bălan Mihai. Zero. Și sfert de finală. E 2-0 pentru Bălan Mihai. Nu, ți-am zis că e pe bune, ce naiba. E 2-0 Bălan Mihai și mi se pare că e 1 setul 3. S-a încălzit bine Mihai cu Gheorghe Dragoș. Înainte, a jucat 5 seturi și simte bine mingea acum. Pentru Bălan. Da, s-a încălzit bine Mihai cu Gheorghe Dragoș înainte, a jucat 5 seturi. După aceea a jucat imediat meciul cu Avram și e cald bine. Dintre toate, nu vezi? Ce faci? Bine, Mihai. Hai, Mihai! Măcar să câștige un Mihai anul ăsta cupa, nu? Aceea de la Târgoviște. 4-2. Da, joacă bine. Marea surpriză. Câte? 3-5 mi se pare că. Câte în setul 3? 4-4, deci nu conducea Galoș. 2-0-4-4. Ah, 4-5. Că acolo veteranii noștri de la Târgoviște. Da, liderii și 6-4. Șapte, 4. Vezi.
4-8. Ciopul ăla. 4-8. Aoleu. E oricum joacă încălzirea. 9-5 Galoș. 9-5. Zece, 5 Galoș. 2-1 Bălan Mihai. S-a încălzit și Galoș acum. Sferturi și acolo e grupe superioare. Unu parcă, nu? Și acolo e grupe superioare, nu? Comerțul ăla. Pentru este. Unu, doi. Doi. Bine. 2-3. Trei. Dat culoare total la care știa. Le duci direct pe locul 1, zic. Nu știu egalul să le Ăsta e cam pericolul. E mai mare de egalul. Doar spatele, dar asta mult. Și pe mine mă doare. Azi n-am să mă aplec după minge, mai devreme. Ia uite, ai văzut, mă? Ele te Nu. 2-2 la seturi. 2-2. S-au stricat cărțile. Nu mai ești cu asta. Nu mai ești cu asta. Deci ești mult. Am multe capaci. Răzbună, mă, Gicule! Gicson. Doi, setul 5. 0-1. Prea lungă. Așa, 1 egal. nu stăm în robot. Unu a fost top. Unu, 3. Top.
ducă la 1-3 pentru Galoș. Unu 4. Patru 2. 2-5 se schimbă terenul, ar trebui să schimbe terenul. Ar trebui să schimbă terenul. Bravo, Galoș. Vezi că nu joacă imediat ei. 6-2. 6. 26. Doi 7. Încă într-o zi. 8 2. Păi 8 3. Neți. 4 8. 4 9. 10 4. Set 11 4 3 2 Galoș, care ajunge în semifinale. Și are de stat acum, cred că o oră până mai joacă.